Marele jar, de la jar de jar, vă întâmpină cu bunăciuni din Vatra Cutăciuni, dragi prieteni, sunt bucuros. Azi m-au venit 3, nu 1, 3 nisentrii. Piese frumoase, piese superbe, pot spune. În jur la 6 kg jumate, 7 per bucată. E ceva de vis, ce să zic. Știți ce gust bun are sturionul? Și știți că din el noi facem, așa cum vom obișnuiți, storceac. Storceacul ăla vechi, bătrânesc, ăla care a fost adus în delta de haholi, de cazacii ucrainieni. Respectăm rețeta lor, care au dus-o la Sfântul Gheorghe și s-a împrăștiat în toată delta. Ei acasă asta fac, rețeta lor tradițională, nu rețeta din Horeca, burușia aia, de acord. La rețeta din Horeca, la final, se drege cu un amestec de smântână și ou. Nu, noi respectăm rețeta aia veche, tradițională, în care este făcut sturionul într-un anumit mod și făcut cu zer. Rețeta originală, nu mai zic mai multe, știți deja despre ce este vorba, mă adresez doar celor care încă n-au văzut filmări sau încă n-au gustat la noi storceacul. Evident, nu facem doar storceac, pentru că avem niște piese frumoase, nu ne arată inima și facem din nou, pentru că a avut mereu succes, mereu. Plachie de nisetă, vă dați seama, bucăți generoase, știți că noi nu ne zgârcim la carne, noi nu punem bucățele micuțe de plachie, făcută frumos, așa, cu legume proaspete. Deși e sezonul care e, asta e iarnă încă. Suntem abia la începutul lunii martie. Dar asta vom face. Pentru că e de vis și pentru că cere lumea și vrem să ținem cont de toată lumea. Așa că vă așteptăm pe strada Traian, colț cu strada Rizer, fosta piață 11 iunie, colț în colț cu Spitalul Militar, la Marele Jar de la Jar de Jar.